Salutare tuturor! În acest video discutăm despre Ethereum, una dintre cele mai importante monede din zona de cripto. Vom discuta perspective pentru 2026, vom avea o idee despre cum ar putea performa anul ăsta din perspectiva prețului, dar și din punct de vedere fundamental. Vom face analize cheie și comparații cheie între Ethereum și alte asset-uri din trecut, deoarece acțiunea prețului pe care o vedem în momentul de față ea a mai fost vizibilă în trecut și pe alte asset-uri, nu este nimic nou. Mulți sunt dezamăgiți de ce s-a întâmplat cu Ethereum între 2021 și 2026. Eu am altă opinie pe care o să vă zic aici pe internet. Sunt în cripto din 2016, adică am văzut momentul în care Ethereum a luat ființă, a luat viață, am văzut tot parcursul de până acum, dețin Ethereum de foarte mult timp, de la când era sub zona de $100 și poate am o idee un pic mai bună decât vedeți în general pe internet la nivel de analize tehnice și analize în general. Vom încerca o analiză diferită. Majoritatea de pe internet analizează în mare parte prețul, adică să vadă unde se poate duce, spun pe fel de indicatori. Ei bine, noi vom face o analiză în comparație cu alte asset-uri și vom vedea cu cine seamănă Ethereum cel mai mult. Vom face comparații cu asset-uri mari, cum ar fi aurul, cum ar fi Amazon, dar și altele. Dacă rămâneți aici până la final, o să le vedeți și ele sunt foarte interesante, deoarece ne va arăta într-un fel sau altul direcția pentru viitor. Unii vor fi dezamăgiți, unii vor fi surprinși, plăcuți de ce vor auzi în acest video. Cei care vor fi dezamăgiți sunt cei care speculează desigur pe termen scurt, cei care vor fi foarte surprinși vor fi cei care nu speculează pe termen lung, pe termen scurt și sunt investitori de fapt pe termen lung. Au place acest conținut, numele meu este Daniel Niță, după cum ziceam, 2016 fac investiții în zona de cripto, 2018 sunt aici pe YouTube, analizam Ethereum chiar și în 2018 când era pe la $100, vă puteți uita la mine pe canal, la secțiunea de videouri și puteți găsi acolo. Aș aprecia un subscribe dacă sunteți privitor nou și un like pentru a duce acest video foarte sus în algoritm. Dați share și prieteni, deoarece e important să vadă acest video acum, nu în 3-5 ani de zile, când lucrurile probabil se vor întâmpla sau nu. Din perspectiva mea sunt șanse foarte bune să se întâmple. Așa că hai să vedem aici ce se întâmplă cu acest asset minunat care ne-a scos poate unora dintre noi peri albi. Putem să vedem aici Ethereum. 3233, dezamăgire pentru unii, oportunitate pentru alții, dezamăgire pentru retail, oportunitate pentru investitorii pe termen lung și pentru investitorii instituționali, deoarece teoria mea este că Ethereum se maturizează, dar v-am zis-o inclusiv de anul trecut, iar maturizarea unui asset arată fix așa și o să discutăm punctele cheie, mai ales în ce am văzut în 2025, care îmi confirmă că acest asset se maturizează. Maturizarea lui înseamnă în general îndepărtarea de volatilitate, îndepărtarea de hype, îndepărtarea de retail, o perioadă de timp până când trendul bullish din nou se reia, dar apropierea foarte mare de zona instituțională, după cum ați văzut, tot mai multe știri în fiecare zi vin din zona instituțională, fie că vorbim de ETF-uri care se tot aprobă și miliarde de dolari care se investesc în Ethereum în ETF-urile respective, fie că vorbim de JP Morgan și știm foarte bine CEO-ul lor, Jamie Dimon, care era foarte contra Bitcoin ETH și acum zice că cripto este viitorul și Ethereum este viitorul sistemului financiar. Cumva toate astea duc la ce am văzut în 2025, această poate neperformanță pentru unii a prețului. Iar volatilitatea, dacă e să o iei la nivel de cum s-a tranzacționat din 2021 până 2025-6, este una mică, deoarece average undeva pe la $3000, adică pe unde e în momentul de față era și aici, dacă putem să ne uităm, da? În 2021-2022. Deci cumva volatilitatea e mică, dar asta și atrage în general. Cu cât volatilitatea e mai mare, cu atât atracția pentru investitori instituționali este mai mică, atrage mult retail-ul și asta am văzut în ciclurile astea de aici, ok? În care și eu am fost prezent când s-a lansat în 2017, a urcat din câțiva dolari până undeva în 1400, apoi a avut din nou un ciclu care s-a dus până în zona de 4800, asta cumva a atras foarte mult zona de retail și aici a dezamăgit foarte mult zona de retail. Dacă mă întrebați vreodată de ce, cum se poate ca nu toată lumea să facă bani din investiții, ei bine, aveți răspunsul aici în ceea ce înseamnă Ethereum și experiența din 2021 până 2026.
sau din 2022 până 2026, doar ce retail-ul nu are răbdare și cumva acum părăsește zona de cripto sau părăsește mai multe Ethereum, că posibil în zona de cripto să mai vadă perspective de altcoin-uri care poate să facă 10x. Nu o să fie neapărat cazul Ethereum, cel puțin nu pe termen scurt, ci pe termen lung, pe termen mai lung, mai așezat, mai structural, mai pe lucruri clare și concrete. Am scris pentru cei din Patreon, imediat ne uităm aici. Am scris pentru cei din Patreon această scrisoare, acest post pe care îl puteți găsi fie dacă vă abonați la Patreon, fie dacă dați follow paginii de Patreon sau intrați pe danielniță.ro, o găsiți în mod gratuit, o puteți citi. Ethereum 2021-2030, după cum ziceam, la asta o să ne uităm, cu pregătire pentru 2026, maturizare, nu eșec. Nu eșec, ok? Deoarece mulți consideră că a fost un eșec. Nu a fost și imediat vă explic de ce acțiunea prețului din 2025 este una care îmi confirmă faptul că acest asset se maturizează și este în continuare super mega investibil de cei care înțeleg. Deoarece mulți acum nu înțeleg aici. Unii zic că este un bull market ratat, unii zic că suntem într-un bear market extins. Foarte greșit, dacă eram într-un bear market extins, eram sub 2000 în momentul de față și tranzacționam aici, stăteam aici o perioadă, dacă eram în bull market eram la 7000, 7000, 6000 în zona respectivă, nu e niciuna, nici alta și asta face confuzia și mai mare și îndepărtarea și mai mare de o investiție aici. Nu este nimic la întâmplare ceea ce se întâmplă aici cu ETH, deoarece s-a mai întâmplat. O să ne uităm. Amazon, aur, Nasdaq, US, Oil. O să ne uităm imediat la toate. Ok? Bun. Hai să ne uităm aici, da? Bun. Ethereum nu este într-un bull market, după cum ziceam, am mai zis asta, într-o fază de digestie post-bulă și asta este important. Unde a fost bula pentru ETH? A fost aici, asta a fost bula. Bula a fost aici, 2020-2021, venind și pe o politică monetară foarte nerestrictivă aici, cu printări de bani masiv. Asta a fost bula în mare parte, care bula desigur a început de aici, din astea două cicluri, ok, pe care le-am experimentat. Acum intrăm în al treilea, care unul mult mai așezat și nu e pentru toată lumea acest ciclu pe care îl vedem aici. Poate dacă, nu știu, îți sun unchiul, îți sun bunicul, îți sun tata, poate mai înțelege mai bine ce se întâmplă aici cu ETH decât un investitor care poate a intrat în zonele astea de aici de hype masiv. Ok? Dar sunt aici să vă explic. Bun, mergem mai departe. În structura mare a ETH, Ethereum a avut un super ciclu inițial 2016-2017, un super ciclu mult mai amplu 2020-2021, un drawdown mare în 2022, urmat de o recuperare și un range larg și persistent între 2021 și 2026. Acesta nu este structura unui bull market class și nici a unui bear market class, este structura activelor care trebuie să consume timp și asta e important pentru a se maturiza. Okay? Istoria o arată ca o etapă necesară aici, da? Putem să mergem mai departe. Ce ne spune istoria? Ce ne spune istoria? Nasdaq-ul aici, după 2000, a avut ani de sideways, după cum vedem aici, ani, da? Din 2000 până în 2008, sub all-time high, percepuți ca eșec, care au fost de fapt perioada în care tehnologia a devenit infrastructură și asta e important de menționat aici la nivel de Nasdaq, da? Care e destul de similar. A avut un boom, a avut un bust, a avut încă un boom, încă un bust în regiunea asta de aici și apoi a avut o urcare peste zona asta când tehnologia s-a maturizat și ai putut să faci ceva cu ea. Okay? Deci Nasdaq-ul e unul deținut pe radar în materie de cum vedem lucrurile aici. Dacă mergem mai departe, aurul după 2011, an de consolidare în care rolul monetar s-a stabilizat înainte de următorul trend, se poate observa aici același lucru între 2011-2020, maturizarea trendului și un breakout violent după, dar a durat ani de zile. Petrolul Brent 2011-2014, avertisment că range-urile lungi pot fi și distribuție, nu doar acumulare. Că asta e și important de menționat. Nu înseamnă că dacă stă aici, va face breakout neapărat în zona superioară. Că sunt probabilități mai mari în zona superioară, da. Dar cazul petrolului ne arată că sunt și probabilități în zona de jos aici. Cu toate că ori am mai văzut o revenire pentru Brent. Ethereum seamănă structural mai mult ca Nasdaq și aurul decât cu petrolul, dar lecția rămâne. Range-ul lung nu promite nimic automat, el doar creează cadrul pentru următoarea fază. Ce ne spun toate astea aici înseamnă un singur lucru și ne uităm și la Amazon și de ce nu cred că este relevant această idee că Ethereum este Amazon. Okay. Nu este Amazon din perspectiva mea. Ne spune că asset-urile care se maturizează au nevoie de timp,
foarte mult timp, iar investitorul care înțelege asta poate să poziționeze sume aici de bani și să-și creeze o poziție relevantă, pentru că în momentul în care face breakout să aibă un gain relevant, despre care vom discuta imediat. Știți foarte bine că 40% din portofoliul meu este NTH, cred foarte mult în această monedă, vom discuta și despre unde se poate duce prețul, sunt câteva marcate aici, nu vă entuziasmați prea tare, ok, în ceea ce înseamnă reacția prețului neapărat pentru 2026, dar ideea e, dacă stăm în range-ul ăsta, ați văzut că range-urile au fost mult mai mari pentru celelalte, da, pentru Nasdaq, pentru aur, pentru cele. Va mai dura range-ul ăsta aici? Hai să mergem mai departe să vedem dacă va mai dura și 2026 și nu vom sparge all-time high. Mergem mai departe, ok? Bun, deci am făcut comparațiile astea. Ethereum seamănă structura mai mult ca Nasdaq, bun, range-ul lung nu promite nimic, lecția cheie din 2025 și asta este foarte importantă, care îmi confirmă cumva această idee. Un punct esențial este că traseul tipic al finalului de range s-a manifestat deja, ok? Și asta e important, da? De menționat de ce suntem mai repede spre un final al range-ului decât spre o continuare a range-ului. În 2025 Ethereum a depășit vechiul all-time high, urcând spre 4950, apoi a corectat agresiv și a retestat zona de 2600, fără să intre într-un bear market structural. Fix așa se întâmplă maturizarea unui asset, ok? Și îndepărtarea retail-ului și intrarea instituționalilor ca investitori de bază, ok, aici, într-un range de genul ăsta și îndepărtarea retail-ului se întâmplă în momentul când entuziasmezi range-ul ăsta de multe ori, iar ai pullback-uri deep. Important de menționat, ca structura asta să rămână aproape de aur, să rămână aproape de Nasdaq, nu are voie să pice sub 1000, ok? Sau să se îndrepte spre zona de 1000 ca să aibă relevanță aici în ceea ce înseamnă structura. De ce? Pentru că dacă se îndreaptă spre regiunea asta seamănă mai mult cu graficul petrolului pe care l-am experimentat aici, în care a stat 6 ani în lateral și apoi a corectat când toată lumea aștepta un breakout de la el. Okay? Bun. Deci asta, mergem mai departe, da? Deci asta cumva îmi confirmă faptul că da, suntem în aceeași maturizare a unui asset pe care am mai văzut-o și pe aur, am mai văzut-o și pe Nasdaq, am mai văzut-o și pe anumite acțiuni cum ar fi Amazonul. Aici se poate vedea la fel îndepărtarea retail-ului încă din 2000 până în regiunea de 90 și 2009, adică 9 ani de zile de îndepărtare aici, în care retail-ul îți dă seama că n-a fost foarte atent, doar ce n-are răbdare în range-urile astea de aici și cum ziceam, investitorii în general nu toți fac bani, pentru că dacă toți ar face bani, nimeni n-ar mai investi, că n-ar mai fi un gain, n-ar mai fi un câștig. De ce Ethereum nu este Amazon? Păi mi se pare destul de clar. Amazon a avut aici un drawdown, dar apoi s-a dus up only după. Dar nu ăsta e relevant, că și Nasdaq a făcut cât de cât ceva relevant la nivelul ăla. Cumva Ethereum mai mult privit ca infrastructură decât ca o companie singulară de tehnologie. Adică nu poți să te gândești la Ethereum că e doar o companie singulară de tehnologie. Nu. Este o structură, după cum am zis mai devreme, în care poți construi alte lucruri. Aplicații descentralizate, de exemplu. Poți tokeniza mult. Adică e o infrastructură similară ca Nasdaq-ul. De asta comparația cu Nasdaq-ul este mult mai apropiată de ce vedem aici în ceea ce înseamnă Amazon. Okay? Nu are earnings, adică nu are apeluri de a vedea ce profitabilitate a avut, pentru că Amazon a crescut mult după anii 2009, că a avut profitabilitate foarte mare, earnings-uri foarte bune. Okay? Nu poți să te uiți la ETH, poți să vezi că face din fee-uri, adică din taxe de rețea și alte, poți, dar nu se leagă pentru că n-ai un CEO clar care să zică direcția. Okay? Ethereum. Asta a fost și o mare problemă în momentul de față între 2021 și 2026 cu Ethereum, când a avut o direcție pe care retail-ul a înțeles-o, ok? Și investitorii au înțeles-o. Din nou asta se întâmplă în asset-urile care se maturizează. Nimeni n-a înțeles aici direcția, nici pentru Amazon în primă fază, nici pentru aur, nici pentru Nasdaq în range-urile astea de aici, ok? Dar ea va deveni clară la un moment dat, dar când devine clară, poate să fie tokenizare, poate să fie schimbarea sistemului financiar, totul se construiască pe Ethereum, poate să fie stablecoin, poate să fie orice pentru ETH ca să ducă la nivelul respectiv, dar în momentul când lumea va vedea deja se întâmplă asta, ok? Tu vrei să poziționezi aici, bun, mai departe, okay.
Bun, acesta nu este o anomalie, este un model clasic, breakout imperfect, urmat de un retest adânc și descurajant, că ne-a descurajat pe toată lumea, tipic pentru finalul unei consolidări multianuale și asta este important aici, cât va mai dura. Contextul 2026, ce se schimbă și ce nu, avem un context bun, rată de dobândă în scădere, inflație mai bine sub control, posibil impuls fiscal, ciclu electoral, midterms, care istoric susține piețele, breakout-uri istorice pe aur și argint, semnul unui nou regim monetar. Acest context nu schimbă neapărat teza de bază, că suntem încă într-o acumulare largă în momentul ăsta pe care o vedem și poate să dureze cum a durat și în trecut, dar crește probabilitatea ca ieșirea din range să înceapă mai devreme. Crește probabilitatea unor enorme mișcări volatile și imperfecte, nu a unui trend liniar, ok? Adică să mai stai încă în lateral încă un an de zile 2026 sau să stai până 2027, crește probabilitatea încă unor motori volatile în zona superioară și corecții deep, ok? Cu alte cuvinte, 2026 poate arăta din nou ca un 2025, adevăr de breakout, urmate de retestări dure, fiecare test erodând treptat rezistența superioară, ceea ce asta este bine. Ethereum versus Bitcoin, v-am mai zis, ciclurile de 4 ani s-au schimbat, ciclurile de cripto se schimbă în continuare. Ethereum este altceva decât Bitcoin, infrastructură economică, colateral, asset productiv prin staking, de asta e bine să dați video asta și persoanelor care sunt poate non-cripto, deoarece vor înțelege mult mai bine ce zic aici, dar vor avea și o idee de a investi acum în ETH. Știți că toată lumea zicea că Ethereum este un Ponzi sau cripto este un Ponzi. E bine, dacă vă dați acest video, probabil o să zic ok, și ceva se maturizează, nu mai este asta. Okay. Ethereum va fi mai puțin exploziv, mai dependent de utilizare, mai puțin sincronizat cu ciclurile clasice de cripto. Exact, și va deveni parte din multe portofolii instituționale pentru că volatilitatea va fi mai mică. Okay? Nu trebuie privit Ethereum ca investitor, aici este partea care contează cel mai mult. Ethereum aflat în maturizare nu se abordează ca un moonshot, țineți cont asta, nu funcționează. Overtrading-ul în range-uri mare, așteptarea unei parabole rapide nu funcționează deloc, schimbarea convingerilor la fiecare mișcare violentă, niciun caz, funcționează poziționare graduală, acceptarea lipsei de confirmare emoțională, focus pe invalidări, nu pe promisiuni, separarea capitalului structură de capital de risc. Ok? Structura capitalului de structură, cum este Ethereum, față de alte monede care sunt de risc. Ok? Cum arăta o poziționare teoretică, hai să o facem pe asta cu 10.000, dacă ai băgat 3.000 în, de fapt 5.000 USD în ETH, 3.000 în BTC, 2.000 în lichiditate. Dacă Ethereum ajunge la 14.000 și imediat vorbim când se poate întâmpla asta, ai putea face un 2,4x pe portofoliu la un preț mediu de acum, începând să investești cu un mediu la 3.000. Fără leverage, fără timing perfect, ok? Când și de ce ai reduce expunerea pe Ethereum, asta vă zic eu când mergem aici pe grafic, ok, la nivel de ETH, dacă ne uităm rapid, ok, bun. Deci așteptările pentru 2026 ale mele personale sunt ca Ethereum să facă ce a făcut în 2025 la nivel de acțiuni de preț, adică să facă un nou all-time high, dar all-time high-ul ăla din nou să nu fie unul care să ne ducă la 10.000. Nu cred că vedem 10.000 nici în 2026, cu toate că ăsta este targetul meu, nu neapărat final, dar unul dintre ele. Acum cred că va merge mult mai sus, având în vedere această reacumulare ce v-am arătat până acum, ok? Toate au mers mult mai sus după reacumulări de genul ăsta, ok? Dar având în vedere, puteam să zic că nu va atinge 6.000 nici în 2026, dar vin toate lucrurile astea pozitive, da? De la politica fiscală americană, foarte bună, de la inflație, de la șomaj, de la dobânzi, de la nou șef Fed, toate astea, lichiditate nouă, fresh, poate printeri de bani, deja pe care le-am început să le observăm, toate astea poate să ducă la un breakout mai rapid din range-ul ăsta, care oricum e la final și v-am zis de ce și cum se comportă trendul de breakout sau finalul unui trend în lateral. Fix așa se comportă, deoarece aici ideea nu mai este una că ăsta va face zonele astea, ci ideea e că va sta mai mult într-un lateral sau va corecta zonele de jos și unii asta cred în momentul de față. Cumva e confuzie și confuzia este ceea ce cumva termină această zonă de lateral, ok? Deci targetul meu pentru 2026 undeva între 5.500-6.000, poate chiar un pic mai sus, n-aș știu ca să-l vedem și la 7.000 dacă politica monetară va fi super nerestrictivă, adică vei vedea dobândi sub 2%. Până în 2030 totuși, adică poți să arate ceva de genul ăsta și încă un pullback deep, să te descurajezi de tot sub nivelul ăsta de aici încă o dată, înapoi, nu știu, la 3.500, cu un minim în urcare față de regiunea asta, cum a făcut și aici, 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 ok? Și ulterior 14.000, 20.000 până în 2032, unde aici va fi și exitul meu, destul de mare în ceea ce înseamnă ETH cu tot ce am acumulat până acum. Dar asta e ideea pentru 2026-2032,
Și asta e ideea de bază, că Ethereum nu este în momentul de față în pericol de a pierde, ci se maturizează. Iar timpul ăsta pe care îl pretrece în range-ul ăsta cumva face ca celelalte altcoin-uri sau cealaltă piață de criptomonede alternative să vadă dacă mai rezistă și mai supraviețuiește. Ethereum îți arată acum și se poziționează cu un asset care va fi aici și în următorii 10 și în următorii 20 de ani. Față de celelalte monede, spre deosebire de Bitcoin, nu poți să compari, Bitcoin va fi aici în 10-20 de ani, ok? Dar celelalte monede care nu știi, cumva se detașează, iar acțiunea prețului ți-a asta și în 2025, și în 2024, să zic că și în 2026 și mergând înainte. E un asset un pic mai slow, un pic mai așezat, un pic mai sexy pentru instituțional, un pic mai nesexy pentru retail, dar dacă ai un plan poate să fie sexy și pentru tine, deoarece poți să faci 3-5x de aici, din regiunile astea pe ETH, cu, să zicem, o așezare mai bună, cu un capital pe care poți să-l așezi poate un pic mai mare față de celelalte. Similar cu acțiunile, similar cu ETF-urile, similar cu aurul, similar cu tot ce am discutat până acum. Adică intră într-o zonă de maturizare extinsă, pentru unii bine, pentru unii rău, ok? Dar pentru mine personal, dacă atinge regiunea asta de aici anul ăsta, dacă o atinge anul ăsta, e foarte posibil să vând o parte pentru a mă poziționa un pic mai jos. Da, din nou, cum am zis, 20-30%, ok? Deoarece asta ar însemna că range-ul se sparge un pic prea devreme din considerente de macro, nu neapărat din considerente tehnice, ok? În ceea ce înseamnă ETH. Dar asta e ideea. Probabil vom vedea all-time high și anul ăsta, probabil vom vedea ceva volatilitate tot în range-ul ăsta de aici mare și anul ăsta și ulterior va împinge mai sus când toată lumea va renunța și la ideea, toată lumea aici va spune că ăsta a fost bull market-ul 7000, va face pullback la 3000, toată lumea va face bear market. Nu se va întâmpla, va sta un an în lateral și apoi va face un moonshot fenomenal. Cel puțin asta cred, dar vom vedea. La final, vreau să vă spun că avem o promoție foarte tare cu Bybit. Dacă faceți cont nou, 25 de USDC sub formă de recompense dacă depuneți 100 pentru primii 40. Deci dacă nu aveți cont, rapid, deoarece probabil se vor da rapid acești 25 de USDC. Este special pentru comunitatea noastră și faceți cont. Dacă aveți deja, vedeți cine n-are dintre prietenii voștri, habar n-am, puteți depune și cripto, adică dacă depuneți $100 în cripto e perfect, dar să o faceți în 7 zile și să nu retrageți 2-3 zile acei bani și puteți lua 25 de USDC gratis, faceți ce vreți voi cu ei, aveți și poate card la Bybit sau puteți să faceți ce vreți cu banii respective, aveți aici linkul, vi-l pun și în descriere. Aveți și danielniță.ro, în secțiunea dashboard, mergeți și la oferte, aici găsiți și articolele, o să le facem separate, aici puteți să găsiți și Ethereum 2021-2030, o găsiți și în secțiunea de Patreon. O găsiți și în secțiunea de patron. Aici o să fac eu publică pentru cei care dau follow aici la secțiunea de patron. Cam atât pentru acest video. Spuneți-mi și opinia voastră. Aveți toate linkurile în descriere de la exchange-uri de top, după cum v-am mai zis mai devreme. Avem Bybit, avem BingX, le găsiți în descriere. Aveți desigur și XFi, platformă românească. Găsiți tot ce aveți nevoie în descriere. NordVPN îl folosesc de peste 5 ani de zile, l-am folosit și recent când am fost plecat din țară. Aveți o reducere 74% acolo. Aveți Ledger, dacă vreți să vă cumpărați, să vă țineți în siguranță monedele, aveți trezor, le aveți pe toate în descriere. Noi, Daniel Niță, lăsați-mi opinii și să înceapă conversația în zona de comentarii. Intrați și în Discord, dați-mi follow și pe Twitter, Real Daniel Niță. Mă găsiți desigur și pe Instagram, Real Daniel Niță, și pe alte rețele de socializare. Stay safe, much love!